Salut și bine v-am regăsit pe Alchimia Spiritului. Astăzi vreau să vă vorbesc, așa cum v-am promis, despre copilul interior. Și totodată vă voi revela care sunt pașii prin care puteți să reconectați cu copilul interior și care sunt beneficiile pentru care merită să facem acest lucru. Este un lucru intens, vă previn, este un lucru care se poate lăsa cu foarte multă durere și cu foarte multă suferință, cu foarte multă vărsare de lacrimi, dar pentru beneficiile pe care copilul interior le aduce în viața noastră, vă asigur că merită orice sacrificiu. Iar spre final, dacă vom avea un pic de timp, voi face paralelă cu o poveste care pare aparent mitică și pe care îmi place mie să o suprapun peste nivelul realității noastre ca să vă demonstrez că trăiți pe multiple niveluri simultan. Haideți să începem cu începutul, pentru că foarte mulți dintre voi probabil știți deja ce este copilul interior, ce anume, cu ce se mănâncă el, care este definiția lui. Eu mă rezum la definiția care îmi vine mie și care mi este cea mai la îndemână și foarte simplă. Eu zic că copilul interior este un soi de arhetip, da, care există în fiecare dintre noi, care reprezintă cumulul tuturor aspectelor copilărești din firea noastră și totodată toate amintirile și experiențele pe care noi le deținem în mintea noastră conștientă și subconștientă din copilăria proprie. Am dat definiția la o parte și acum să vedem cum se formează acest copil interior. Și de ce trebuie să trecem prin acest pas? Tocmai pentru că în ziua de astăzi există discuții destul de ample despre vindecarea copilului interior, despre rănile copilăriei, despre rănile copilului interior și așa mai departe. Dar haideți să vedem dacă copilul interior este cu adevărat rănit sau își însușește singur aceste răni, da? Este o mare dilemă la care vom răspunde împreună astăzi. Haideți să mergem cu o schemă pe planșă de această dată. Și voi porni, bineînțeles, toată această prezentare de la diateza spirituală, bineînțeles, pentru că suntem pe Alchimia Spiritului. Luăm această tablă și ne imaginăm că acesta este totul. Dumnezeul necreat, Dumnezeul care încă nu a demarat procesul genezei și care decide că are nevoie de existența fizică a acestei făpturi de carne care să fie creată după chipul și asemănarea sa. Toată această tablă este Dumnezeu, toată această tablă este tot ce este, da? Așa că se creează mai întâi o mică scânteie care arată cam așa. Mititel în fășățel, în scutec de bumbăcel, lăudați și cântați și vă bucurați. Acesta este copilul interior, care este nimic altceva decât arhetipul copilului divin. Acesta este o specie aparte sau specia originală a copilului interior despre care discută toată lumea în cabinetele de terapie. Vă asigur de pe acum că acesta nu poate fi atins de nimeni. Acesta nu poate fi rănit de absolut nimeni, pentru că este creat din același aluat din care este făcut creatorul său. Este imaginea, dacă vreți, după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Este sufletul nostru, este Duhul nostru, este spiritul nostru, de fapt, care a intrat să găsească o formă. Spiritul este ca apa, da? Care este vărsată într-un vas. Vasul în care se varsă poate avea o formă cilindrică, poate avea o formă pătrată, poate avea o formă ovală, poate avea o formă, nu știu, eliptică și așa mai departe, așa că această bucată de energie ruptă din vasta energie va fi cuprinsă în forma vasului în care a fost turnată. Așa că acesta este spiritul, dacă vreți, fiecărui om. Este spiritul nostru. Spiritul nostru se trage din dumnezeire, este chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Așa că eu voi numi acest boț micuț, care încă nu are carne, este energia care se încarnează in utero, în uterul mamei, în momentul în care rămâne însărcinată, îl voi numi copilul divin și îi voi mai spune lumină din lumină.
Deci el este creat după chipul și asemănarea lui Dumnezeu. Imaginați-vă că nu are un contur fizic, dar de dragul acestei prezentări, eu trebuia să-i fac o figură ca să-l putem vedea, da? Așa că nu există absolut nicio deosebire. Este energia care pătrunde în uterul creativ al mamei, în uterul zămislitor și fertil, atunci când urmează să se înfăptuiască procesul de creare a embrionului. Ulterior, bineînțeles, are loc acest proces chimic în uterul mamei prin care spermatozoizii se îmbină cu ovulul și dă naștere unui zigot, unui embrion care se tot dezvoltă până când se formează fetusul și după 9 luni de coacere în care nimeni nu-și face absolut nicio grijă pentru că Dumnezeu are grijă de ceea ce a creat de unul singur, se naște un copil. În momentul în care se naște un copil, faimosul Wayne Dyer spune așa: că părinții se așează de jur împrejurul copilului, de care Dumnezeu avusese grijă până în acel moment să îi crească unghiile la timp, urechile la timp, părul, să îi se dezvolte organele necesare supraviețuirii, iar părinții îl înșfacă la naștere și spun: "Thank you God, mulțumesc Doamne, de aici ne ocupăm noi, we'll take over from here", da? Așa că, bineînțeles, acest copil începe să fie plasat în lumea noastră duală. Deci, practic, are loc o descindere în dualitate. Ce înseamnă dualitatea? Înseamnă separarea valorilor, să spunem, separarea polarităților. Și avem de acum înainte bine și rău. Bun, frumos, nu, frumos, urât, alb, negru și așa mai departe. Încep să se separe toate lucrurile, de unde acest copil este zămislit ca energie, parte din energie, nu are absolut niciun concept de divizare. În momentul în care pătrunde în lumea materială, lucrurile se separă. Din punct de vedere moral, din punct de vedere social, din punct de vedere al valorilor create în această lume materială, există două tabere în tot ce facem. Așa că această făptură energetică și-a îmbrăcat cușma, și-a îmbrăcat hăinuța de carne și a venit aici. Și este o vorbă foarte frumoasă la sufiți, în momentul în care întâmpină un nou născut la naștere, spun: lumina s-a îmbrăcat în carne și a venit în casa noastră. Și exact așa se produce procesul nașterii oricărui copil pe această planetă. Pe măsură ce avem acest copil de carne în familiile noastre, cu toții când întâmpinăm venirea unui copil, începem, bineînțeles, să îl protejăm, începem să îl ocrotim, începem să avem grijă de el. Dacă suntem niște oameni normali la cap, bineînțeles, există și familii în care nu există grijă acordată unui nou născut, cum sunt familiile dezorganizate, copiii apăruți în condiții nedorite de mediu sau din punct de vedere financiar și care trec printr-o altă situație. Dar să spunem că totul decurge absolut normal. Trebuia să-l desenez un picuț mai jos, să vedem cum o să mă descurc. Haideți că o să șterg partea asta de dualitate de sus, da? Știți că au descins în lumea binelui și a răului. Și acum, din punct de vedere psihologic, toți oamenii de știință sunt de acord că există niște etape de dezvoltare în viața fiecărui copil. Și acest copil începe să se dezvolte în primă fază, să spunem între 0 și 2 ani, între 0 și 7 ani, din punct de vedere fizic. Și atunci începe să se contureze fizicul unui copil care este un picuț mai mare. Aici are loc dezvoltarea fizică. Încep să-i crească oasele, să-i dea dinții, crește cât prâslea într-o zi, cât alții într-un an. Ați văzut că bebelușii cresc și le rămân hăinuțele mici de la săptămână la săptămână. Tot timpul sunt într-o continuă creștere. Nu-i poți lua nicio haină care să-l țină vreo 2-3 ani pentru că statura sa nu mai este aceeași. Așa că are loc dezvoltarea fizică când între 0 și 7 ani, da? Dacă este important pentru cineva. După ce are loc dezvoltarea fizică, începe, bineînțeles, dezvoltarea emoțională. Începe copilul să se dezvolte și să-și creeze și un corp emoțional. Când începem noi să avem
aceste tantrumuri sau aceste crize nervoase în care copilul deja se percepe ca o ființă separată și începe să spună a meu, toate jucările sunt ale mele, să se necăjească, să sufere când nu iese ceva, să aibă frustrări, anxietăți și tot felul de alte emoții pe care unele mame anxioase nu știu să le gestioneze și sar tot timpul în ajutorul acelui copil, ne lăsându-l să aibă o dezvoltare sănătoasă proprie din punct de vedere emoțional. Și această dezvoltare este dezvoltarea emoțională, care se dezvoltă între 7 și 14 ani. Ați văzut, copiii la pubertate sau preadolescentini au tot felul de crize din acestea existențiale, încep să fie tot felul de agitații interioare în care răbufnesc, în care nu le convine, că mama nu îi lasă la cinema, că nu le cumpără dulciuri, etc. Iar mai departe are loc o altfel de dezvoltare și omulețul meu arată din ce în ce mai urât, dar asta este realitatea de fapt. Are loc și dezvoltarea intelectuală. Care se produce între 14 și 21 de ani. Iată, copilașul nostru interior, copilul divin, lumina din lumină, este înghițită în straturi și straturi și straturi de o altă făptură care a fost creată după chipul și asemănarea oamenilor care se află în lumea materială. El, cel care a venit după chipul și asemănarea lui Dumnezeu, care este conectat la tot, care este energie absolută, care deține cunoașterea universală, este îngulfat, cum îmi place mie să iau cuvântul acesta din engleză, engulfed, da? Este înghițit, este aglutinat de către o făptură, de către acest mamut, de către acest colos, care nu este altceva decât chipul și asemănarea oamenilor care cresc acest copil în casa lor. De ce spun chipul și asemănarea oamenilor? Pentru că toate aceste aspecte pe care noi le dezvoltăm din punct de vedere fizic, emoțional și intelectual sunt dezvoltarea noastră în lumea duală, da? Duală, să scriu aici în continuare, adică a binelui și a răului, bine, rău, astfel încât să primim afecțiune și să primim iubire de la persoanele care ne înconjoară, să ne simțim acceptați, să putem să supraviețuim, adică trebuie să îi copiem într-un fel, trebuie să arătăm ca ei, trebuie să ne purtăm ca ei, astfel încât ei să ne hrănească și să ne asigure supraviețuirea. Așa că, în această lume duală unde există binele și răul, în toate aspectele dezvoltării noastre, noi trebuie să facem o alegere. Și ce spuneam eu despre alegeri? Alegerile presupun selectarea unui lucru și renunțarea la altceva. Copilul interior era tot. Atunci când începe să se dezvolte din punct de vedere fizic, părinții au grijă, bineînțeles, de integritatea fizică a copilului. N-ai voie să faci aia că o să cazi în cap. Nu e bine să sari peste nu știu ce groapă pentru că faci buba. Da? Copilul, de acum înainte, își dezvoltă tot felul de lucruri, de tot felul de sisteme prin care devine mai precaut în contact cu mediul exterior, realizează contururile și limitările sale fizice și lasă la exterior capacitatea sa de explorare liberă, prin care probabil că ar fi putut să pățească toate relele din lume, da? Dar, după cum știți, bebelușii merg pe orice suprafață, chiar dacă ar merge și pe ciment și apoi urmează suprafața unui lac, ei înaintează ca și când toate suprafețele ar avea aceeași duritate, pentru că nu au sentimentul mortalității, ei fiind nemuritori în spiritul din care se trag. Veșmântul lor de haină este cel care este pieritor și muritor, dar acest veșmânt, bineînțeles, este croit, țesut, cu sudoare și cu lacrimi de către ambii părinți care îl găzduiesc în casa lor. Așa că acest copil primește tot felul de sfaturi de cum ar trebui să fie ca să rămână integru corporal, de cum ar trebui să se poarte, de ce ar trebui să încerce, de ce ar trebui să se ferească, etc. Și își dezvoltă barierele fizice, începe să vadă că corpul lui are limitări, că asupra lui acționează niște legi ale fizicii, că nu poate să facă chiar tot ce își dorește pentru că se poate răni. Astfel, lasă la exterior o bună halcă din ceea ce nu este util în relația cu părinții săi.
ok, părinții nu mă lasă să fac aia, o să stau așa, o să stau cu minte. Stai mamaie în loc, spun multe bunici, să nu transpiri. Gândiți-vă că unele cerințe sunt absolut absurde. Nu lasă copiilor niciun pic de spațiu de mișcare. Bunicuțele, căutându-și propriul confort și încercând să stea cu fundul pe bancă, să nu alerge după un copil care poate fi imprevizibil, îl potolesc și îl dojănesc și îl ceartă în spațiile de joacă, să stea în groapa cu nisip îngrădită și ele să poată avea control absolut asupra lor. Nu îi lasă să exploreze, nu îi lasă să se ducă puțin în noroi, că te murdărești, mamaie, că se întâmplă nu știu ce. Și iată câte condiționări vin doar din punct de vedere fizic, iar acest contur pe care l-am desenat nu reprezintă altceva decât corpul nostru de condiționări fizice, în care dobândim toate acele cunoștințe despre ce este periculos și ce este benefic pentru noi. Și ne clădim acest corp. Este prima noastră închisoare. Următorul nivel. Trecem la dezvoltarea emoțională. La dezvoltarea emoțională începem să avem tot felul de trăiri emoționale prin care suntem respinși de către ceilalți copii sau ni se ia o jucărie pentru care noi am dobândit un oarecare atașament și atunci părinții noștri spun: aoleu, vai de mine, să nu mai plângi, nu mai face asta, dă-i și lui jucăria, invitând copilul practic să-și calce pe inimă și să dea ceva ce consideră el că este bunul lui și posesiunea lui. Și în acest moment, practic, copilul învață să-și gestioneze emoțiile. Dacă părintele este unul abil, atunci poate să încurajeze copilul să își gestioneze singur emoțiile, să spună: uite, copilul cu tare nu vrea să se joace cu tine și ce ai vrea să faci tu, ce simți tu că ar trebui să faci. Să încurajeze copilul să poată comunica despre emoțiile sale, să spună că simte frustrare, să spună că simte angoasă, că se simte lăsat pe din afară. Dar în momentul în care mama vulpoaică sau mama vultur, cum îmi place mie să spun, sare repede să-l protejeze pe copil, acesta nu poate să-și finalizeze ciclul complet de dezvoltare emoțională și întotdeauna va căuta să se plângă la cineva și să aibă o persoană care este atacatorul, care este opresorul, care îl deranjează de fiecare dată cu ceva din punct de vedere emoțional și care este absolut responsabil pentru starea lui de bine. Și în acest moment, iată, copilul renunță la o altă parte din el, la toate acele emoții pe care le simte înăuntru și încearcă să afișeze la exterior chipul acela compus, chipul acela controlat, ca mama să nu se supere pe el. Îi tremură bărbia, dar nu mai spune că îi vine să plângă. Îi tremură bărbia, dar îi spune că se controlează și că el de fapt vrea să se mai joace în continuare la spațiul de joacă, pentru că altfel urmează o pedeapsă, urmează, retragerea jucăriilor sau retragerea dulciurilor sau cine știe ce alte metode de pedeapsă pe care părintele le pune asupra acestui copil. Apoi urmează, bineînțeles, dezvoltarea intelectuală. Dezvoltarea intelectuală în care copilul își formează, practic, principiile în care el crede, care sunt valorile lui, care sunt părerile lui, și toate acestea nu sunt formate prin prisma propriei sale experiențe de viață deocamdată, ci tot copiind modelul părinților care se află în afara sa. Deci toate acele trei cuști pe care copilul le pune deasupra copilului interior reprezintă credințe, valori și, concepții, dacă vreți, pe care el însuși și le face despre lumea exterioară în raport cu părinții săi, da? Astfel, aceste răni pe care ulterior va merge să le trateze cândva la cabinetul psihologului, nu sunt răni făcute intenționat de părinți, ci sunt răni pe care copilul și le asumă. Pentru că este o vorbă foarte înțeleaptă care spune așa: copilul nu încetează niciodată să-și iubească părinții, copilul încetează să se iubească pe sine. Când intră într-o familie, copilul tot ce își dorește de la părinții săi este să fie iubit. El nu știe, în schimb, nimic despre emoțiile umane, nu știe nimic despre cum funcționează corpul fizic uman și astfel prima agresiune fizică pe care cineva o aplică copilului este o bulversare totală, dar următoarea se lasă cu plâns pentru că de acum are noțiunea unei dureri și poate să sufere și începe să plângă doar când vede că ridici palma sau că ridici, bățul, nuielușa, îl ameninți cu nuielușa.
Abia atunci realizează ce urmează să se producă, pentru că deja și-a creat o experiență, deja și-a creat o amintire despre acea interacțiune. Dar până atunci el n-are absolut nicio noțiune despre aceste aspecte. Și probabil copilul nu înțelege că tatăl este venit de la muncă și că a avut o zi istovitoare și a avut o zi prin care a trecut printr-o grămadă de ședințe frustrante în care n-a reușit să livreze toate lucrurile cerute de managerul său și când vine acasă cu fața atârnată, copilul zice: tatăl meu nu mă iubește. Și de fiecare dată când va întâlni pe cineva cu fața atârnată în același fel în care îl vedea pe tatăl său venind de la serviciu, va asocia acea înfățișare cu emoția: nu sunt iubit, nu mă iubește, nu mă vrea. Și iată, astfel omul își creează o impresie sau un unghi de percepție prin care vede lumea. Dar foarte multe din aceste lucruri nu au absolut nicio legătură cu realitatea în care el a viețuit. Așa că oamenii aceștia, părinții pe care de obicei tindem să-i învinuim la început de proces de trezire spirituală, nu ne-au făcut absolut niciun rău. Este doar senzația noastră, este doar modul în care noi am decodificat realitatea prin prisma experiențelor la prima mână avute în interacțiunea cu aceștia. Așa că, iată, copilul divin, acest boț energetic, acest boț de lumină, a rămas captiv în 3 straturi mari și late. Și acum, trecem mai departe. Cum ajungem noi la acest copil interior? Pentru că spuneam eu că el ascunde foarte, foarte multe beneficii, pe care le voi lista puțin mai târziu, care ne ajută pe parcursul vieții. Spuneam eu că în tot acest proces am selectat ceva pentru noi care ne ajută să interacționăm mai bine sau să ne raportăm mai bine la cei din jurul nostru, în primul rând la părinți, și am lăsat ceva la exterior care făcea parte din acel tot din care ne-am tras. Am păstrat ceva și am ignorat restul. Take the best and leave the rest, cum spun americanii. Ia ce-i mai bun și lasă restul. Dar am luat, bineînțeles, ce consideram noi că este mai bun pentru supraviețuirea noastră în corp fizic. Și acum, ce am lăsat noi aici la exterior este subiect de mare interes în acest moment. Ce am lăsat noi la exterior? Păi, dacă îmi urmăriți materialele și mă cunoașteți bine de foarte mult timp de când filmez, o să vedeți că ce am lăsat noi la exterior este, bineînțeles, lumea exterioară. Eu sunt aici și aici este restul lumii. Eu sunt aici și aici este Dumnezeu. Eu sunt aici și aici este restul universului. Așa că aici, hai să facem cu altă culoare, aici avem elemente externe nouă. Eu și ceilalți, da? Aceștia, să spunem, sunt semenii mei, cei marcați cu roșu. Ce fac semenii mei? Păi, în momentul în care eu înaintez în această lume, fiind posesor de corp fizic, ies așa dansând în pași de samba și mă plimb prin lume și mă întâlnesc cu prieteni în spațiu de joacă când sunt mic. Ulterior mă întâlnesc cu colegi la școală, la liceu, la facultate. Apoi mă întâlnesc cu oameni la locul de muncă. Ce se întâmplă? Interacționez cu ei, intru într-un raport, într-o relație. Și astfel dezvolt o relație de-a lungul vieții mele cu restul lumii. Eu și lumea, eu și traficul. Îmi place foarte mult fraza asta cu traficul și o aduc în discuție în fiecare material de-al meu, pentru că îmi place când oamenii spun traficul ăsta e infernal, iar eu sunt parte din el. Da? Așa că avem parte de eu și restul lumii, eu și ceilalți, eu și semenii mei. La un moment dat, spuneam eu, se produc aceste semnale de alarmă ale universului. Tot Wayne Dyer spunea foarte frumos într-un speech de-al lui că universul are niște metode de a ciocăni asupra ta. Mai întâi ciocăne blând, apoi te zgâlțâie și apoi te dă cu capul de pereți, până când vei auzi acea voce. Din punctul meu de vedere și în felul în care explic eu, vă spun că Dumnezeu este în interiorul omului și în afara lui, da? Că în interiorul nostru este suflet din suflet divin, lumină din lumină și în exterior a rămas lumina din care s-a tras lumina din interiorul nostru. Restul ce este la exterior este ego-ul nostru sau iluzia în care noi credem că suntem niște făpturi delimitate de restul lumii. Toate aceste lucruri din realitatea noastră încep să se activeze. Sunt ca niște ceasuri cu alarmă care încep să zbârnie. Și începe din ce în ce mai mult
ca lumea să ne creeze mici deranjuri. Și acest lucru se produce după vârsta de 21 de ani în orice caz, după ce mai acumulăm niscaiva experiență de viață, cam în jur de 30-33 vârsta hristică, în care realizăm încet, încet că această iluzie nu este tocmai atât de perfectă precum noi imaginam noi atunci când am îmbrăcat cojocul, da? Noi am îmbrăcat cojocul știind și bazându-ne pe întreg sistemul de cele trei elemente, fizic, emoțional și intelectual, că este baza care ne asigură supraviețuirea. Am îmbrăcat de bunăvoie acest costum, am devenit noi această persoană, această mască socială, pentru că a fost bună până în acel punct. Dar în contactul nostru cu lumea, măștile încep să se clatine. Și cum se clatină? Păi încep să se manifeste tot felul de acțiuni ale mediului extern asupra noastră. Cineva mă irită, cineva mă scoate din pepeni, cineva e prost de-a dreptul, traficul e de-a dreptul infernal. Măi, oamenii parcă au luat o raznă. Ce se întâmplă? Nu mai este cum era pe vremea copilăriei mele. Oamenii s-au înrăit, au început să devină foarte, foarte răi. Ce se produce de fapt în acest moment în care îl asociez eu cu trezirea spirituală sau momentul acela de intrare cu buldozerul a lumii externe peste viața noastră, în care ne clatină un pic sistemul acesta de măști bine pus la punct. Este începutul, practic, al nopții negre al sufletului sau al spiritului, dacă vreți. Lumea exterioară începe să acționeze asupra noastră și parcă ne simțim constrânși, parcă ne simțim lezați, parcă ceva nu se mai pupă în realitatea noastră. Și mi-a plăcut mie, și nu știu dacă am ilustrat pe undeva, cum acționează toate aceste forțe. Primul strat care se clatină, bineînțeles, este stratul intelectual. Nu vreau ca teoriile pe care eu le prezint aici să fie văzute doar ca teorii fără nicio aplicabilitate în viața practică. Luați, spre exemplu, pandemia. Dacă sunteți fricoși de gândirea aceasta duală pro-vaccinuri, antivaccinuri, vă rog frumos să vă eliberați puțin mintea de astfel de prejudecăți. Vreau să vorbesc doar despre un eveniment care a zguduit întreaga umanitate și care a lăsat tot felul de cicatrici și tot felul de reminiscențe și de repercusiuni în viața tuturor, da? Niște cicatrici, niște răni adânci. Și ne afectează la nivel intelectual. Se separă taberele acestea în care spune unul care este pro-vaccinuri, zice, băi, ăștia sunt idioți, de ce să nu te vaccinezi, că o să mori, cum adică nu ești responsabil pentru sănătatea ta? Celălalt care este antivaccin zice, ia uite-l și pe prostul ăsta care se lasă influențat de elita mondială și etc. și etc. Practic, încep să vezi o divizare în lume din punct de vedere logic, rațional. Băi, ăla nu-și dă seama, băi, au luat-o cu toții razna. Care era fraza pe care o auzeam eu cel mai des în acea perioadă? Era, băi, este noaptea minții. Este noaptea minții, oamenii au luat-o razna. Toate lucrurile care până la un moment dat în viața ta păreau logice, raționale, perfect valide, structurate, pe care te puteai baza, pe care puteai să juri ca pe Sfânta Biblie, încep să se clatine. Și astfel, această mică legiune exterioară a spart primul zid. Sau ca în arhitectură, poftim, aceasta este o intrare, da? A spart zidul intelectual. Urmează o nouă ambuscadă, pentru că ce se întâmplă atunci când are loc un asalt asupra unei cetăți? Se câștigă cetate cu cetate până când se ajunge la cetatea principală, da? Ajungem practic la faza emoțională. Încercam să-mi găsesc niște fișe, dar o să vorbesc liber. Și la faza emoțională începem să zicem, băi, oamenii au luat-o razna, băi, ăștia sunt nebuni, ai nebunit, ești nebun, știți fraza asta românească, ești nebun. Încep să apară în noi tot felul de contradicții.
avem o reacție virulentă la ce se întâmplă în exterior din punct de vedere emoțional. Haideți să spunem că nu sunt chiar evenimente pe plan mondial, ci evenimente cu care noi ne confruntăm în viața noastră de zi cu zi. Începi să vezi că ai o reacție foarte puternică, că prea te enervează oamenii sau altul îți place foarte mult, altul îți place obsesiv, de ăla te agăți, de ăla altul ești codependent și ai așa niște reacții emoționale, un dute vino, un schimb emoțional intens cu oamenii din jur și începi să devii conștient de corpul tău emoțional. Vezi că ai o reactivitate crescută, că te supără tot timpul ceva și astfel mediul extern care acționa asupra ta își mai croiește o intrare și în partea ta emoțională. De acum ai realizat că tu ai niște emoții, că băi mă enervează ăla de nu mai pot, băi am niște draci, am niște spume sau nu trebuie neapărat să fie emoții negative. Băi, spui, tipul ăla creează o senzație în mine, mă face să mă simt într-un fel anume și încep să conștientizezi haina pe care o purtai. Pentru că în momentul în care îmbrăcai aceste haine, nu erai conștient că le îmbraci. Procesul mergea într-un mod firesc și natural. Copilul, nefiind înzestrat încă cu lobul prefrontal, care înseamnă discernământ, care înseamnă logică și rațiune, nu putea să înțeleagă ce îi se întâmpla. El doar, dacă îi pui o păturică de lână pe el, e mulțumit. Dacă îi pui o păturică de mătase pe el, este la fel de mulțumit. Dacă îl arunci într-o balegă de oaie, este la fel de încântat. Da? Deci este tot timpul încântat în momentul în care pune toate aceste straturi. Problema este, sau problema, cred că mai bine spus, binecuvântarea este când conștientizezi straturile. Și straturile acestea le conștientizezi când ceva de la exteriorul tău începe să te bulverseze, începe să sape în masca ta. Am trecut de nivelul emoțional și ajungem la nivel fizic și spuneam eu, la baza tuturor bolilor noastre fizice se află întotdeauna o cauză emoțională. După ce a fost spartă această barieră în care mediul extern pătrunde dincolo de inteligența noastră, dincolo de rațiunea noastră, în sfera noastră emoțională, simțim toate reacțiile visceral, începem să somatizăm. Da? Le simțim visceral. Ce înseamnă? Simțim în viscere, în organe. Și începem să somatizăm, adică toate reacțiile noastre exterioare încep să se manifeste în corp. Începem să avem stres crescut, începem să avem tensiune arterială, hipertensiune arterială, începem să avem tendințe de îngrășare, retenție de apă, balonare, iritare, probleme de fertilitate, probleme, nu știu, ale aparatului reproducător, probleme de piele și așa mai departe. Toate lucrurile care presupun contactul cu lumea exterioară și care reprezintă, bineînțeles, simptomul manifestat al bolilor noastre de ordin emoțional. Așa că asaltul lumii exterioare asupra interiorului nostru s-a produs. A ajuns la cetatea de bază, da? A ajuns la energia noastră divină. În acest moment, copilul interior are un culoar liber. Interiorul și exteriorul, spuneam eu, sunt din același aluat. Și încă o frază cheie pe care aș vrea să vă dezvălui în acest moment este că copilul interior nu este altceva decât o reflecție a sinelui vostru superior și viceversa. Iar ceea ce voi vedeți la exteriorul vostru ca acționat, ca un soi de ceas cu alarmă despre care spuneam eu, nu este altceva decât sinele superior. Sinele vostru superior vă comunică, spuneam eu, în permanență. Sinele superior vă spune prin 7 miliarde de glasuri: vino, vino, vino. Este tatăl care își cheamă copilul din interior. Dar noi nu putem să auzim această voce decât în momentul în care suntem pregătiți să renunțăm la a mai visa. Și ce spuneam eu, că această haină pe care noi am îmbrăcat-o nu este decât iluzia acestei lumi, nu este decât o plăsmuire a percepției noastre limitate. Este ceva în care noi ne-am îmbrăcat benevol, fără să știm, fără să avem nicio participare conștientă
și care ne limitează percepția despre cine suntem în mod real. Este ego-ul nostru, persoana noastră, masca noastră socială, interfața noastră lumească sau păpușa pe care am creat-o astfel încât să ne potrivim standardelor moralei. Iar aici trebuie să precizez aceste două citate care sunt foarte importante pentru mine. Un citat pe care Rumi l-a rostit și care este foarte, foarte sugestiv în această prezentare. Spuneam eu că suntem aici în lumea duală, îmbrăcați în aceste cojoace, în care separăm lumina din lumină de lumina din care aceasta s-a extras, și este o vorbă frumoasă pe care o voi citi mai întâi în engleză. Between all the wrongdoing and right doing there is a place. I'll meet you there. Da? Între toate gândurile sau conceptele de a face bine și a face rău este un spațiu. Te voi întâlni acolo. Cine cu cine credeți că spune aceste cuvinte? Credeți că le-a rostit Rumi așa din senin? Sinele superior comunică în permanență cu copilul interior. Copilul interior comunică în permanență cu sinele superior. Toate lucrurile pe care voi le vedeți la exteriorul vostru, toate experiențele pe care voi le acumulați, toate persoanele bune sau rele, de-a dreptul agresive și de-a dreptul iubitoare pe care le întâlniți, toate cărțile, oricât de ezoterice, oricât de oculte sunt, toate filmele, oricât de proaste sau oricât de avansate și avangardiste sunt, toate experiențele la un loc din experiența voastră exterioară reprezintă sinele vostru superior, cel care vă comunică că purtați deasupra ochilor voștri o bandană care vă menține orbi să vedeți cine sunteți cu adevărat. Așa că toate greutățile prin care omul trece, prin nevoia asta de a se dezbăra, de a se căuta la terapeuți, de a merge și a căuta tot felul de cărți spirituale, de a merge la tot felul de retreat-uri, de a plăti bani cu nemiluita în stânga și în dreapta, este pentru că în interiorul acestor oameni a apărut o neliniște. Neliniștea că realitatea în care credeau se năruie sau se clatină. Unii se duc să încerce să salveze câte un pic din acea realitate, să spună, băi, nu sunt nebun, lucrurile astea chiar existau, lucrurile astea chiar sunt solide, chiar pot pune bază în ele, iar alții se duc ca să descopere ce se află în spatele acestor trăiri pe care eu le am. Și cei din a doua categorie vor reuși să stabilească practic culoarul direct între ce este în exterior și ce este în interior. Toate lucrurile care se produc în exteriorul vostru sunt manifestate de copilul interior, pentru ca el să-și găsească calea de a ieși. Este ieșirea faraonului din orice piramidă. Credeți că nu putem să facem paralele cu lucruri din lumea reală? Este the King's Chamber, camera regelui din piramida Cheops, da? Și Chefren și Michierinos, cred că fiecare are King's Chamber. Camera regelui, care se află sub aceste niveluri piramidale, care este o intrare secretă și se deschide numai cu un anumit cod, numai cu un anumit cifru, atunci când vulnerabilizăm practic intrările. Totodată, copilul interior reprezintă centrul vostru de proiecție de materializare, sau aș putea să spun este talentul vostru și harul vostru divin. Și acum sper că v-am captat atenția, pentru că este foarte interesant și vă sfătuiesc să porniți pe acest traseu de a vă găsi copilul interior și de a reconecta cu el, pentru că odată ce ați ajuns acolo vă veți descoperi harul, talentul interior și toate lucrurile din interiorul vostru vor fi echilibrate cu ce se află în exteriorul vostru. Până atunci s-ar putea să existe un pic de disarmonie, da? Care mai era punctul următor pe care vreau să-l urmez? Deci, așa ajungem practic la copilul interior, în momentul în care observăm acțiunea mediului exterior asupra noastră. Suntem foarte receptivi și foarte atenți la reacțiile pe care noi le avem la mediul înconjurător. Pentru că mediul înconjurător este sinele nostru superior care zice întoarce-te în tine, întoarce-te în tine. Este o singură cale de a te cunoaște, de a cunoaște tot ce este în jurul tău, cunoscându-te mai mult pe tine însuți. Și acesta este îndemnul lui Seneca, cunoaște-te pe tine însuți, sau autocunoașterea pe care o propovăduiesc aici. Și acum, am ajuns noi la acest copil interior. Copilul interior, spuneam eu, vine pe acest pământ cu nevoile sale și cu dorințele sale. Pe parcursul vieții, noi ne dobândim tot felul de alte dorințe și alte nevoi care nu ne aparțin, ci aparțin părinților noștri.
aparțin celor care ne-au înconjurat, da? Nu trebuie să fie neapărat părinții, ci persoanele care ne-au crescut. Încet, încet ne dezvoltăm, mai ies din cadru așa ca să-mi așez picioarele, începem să ne gândim cum putem să conectăm cu acest copil interior. El este acolo, mediul exterior este aici, devenim conștienți că este o făptură nouă în interiorul nostru și acesta este incipitul oricărui proces de trezire spirituală. Am devenit conștienți, dar copilul nu se mișcă. Ce să facem noi cu acest copil ca să-l mișcăm, să-l scoatem în afară? Păi trebuie să identificăm care sunt dorințele lui și care sunt nevoile lui. Și pentru acest lucru, cred că o să șterg schema, deși mi-ar fi fost utilă și pentru mai târziu, dar asta este. Pot să șterg doar efectele lumii externe. Așa. Și să vă spun care este nevoia. Vai de mine, ce măzgăleală! Mai bine ștergem tot. Da? Care este nevoia și care este dorința? Nevoia și dorința copilului interior. Pentru că el este bucată de lumină din lumină, el este înzestrat cu niște nevoi și niște dorințe, da? Nevoia cu care acest copil a venit pe acest pământ este una foarte simplă. V-aș putea să vă las să vă gândesc ca să o dobândiți singur, dar o scriem ca să mergem mai repede cu prezentarea. Nevoia lui este nevoia de siguranță. Vrea să se simtă în siguranță. De unde mi-a venit această idee? Vă spun imediat. Copilul, în momentul în care vine pe acest pământ, toți oamenii de știință sunt de acord, posedă doar 2 frici. Restul fricilor sunt dobândite de noi pe parcursul întregii vieți. Aceste 2 frici sunt frica de cădere în gol și frica de zgomote puternice. Și ați văzut, bebelușul, în momentul în care ai tendința să-l mai lași mai repede în jos din brațe, se agață cu ghearele de tine, se agață de părul tău, se agață de hainele tale, vrea să se prindă foarte bine, să-și asigure supraviețuirea și totodată zgomotele puternice, pentru că sunt singurele pe care le-a auzit încă din faza intrauterină, de când era în burta mamei, atunci când latră un câine, atunci când se produce un zgomot foarte puternic, mamele spun că trebuie să are copilul în burtică, da? Așa că, pentru că are aceste 2 frici, la baza fiecărei nevoi, spuneam eu, este ceva care este cauzator de frică. Dacă acestea sunt cele 2 frici, am stat eu să le gândesc și să le unesc împreună. Ce înseamnă frica de cădere în gol și frica de zgomote puternice? Înseamnă că mi-e frică de pericole, da? Mi este frică de ceva extern care ar putea să-mi afecteze integritatea. Dacă asta este frica mea, atunci nevoia mea este de siguranță. Vreau siguranță, vreau să fiu protejat, să mă simt protejat sau în siguranță, da? Mergem mai departe. Dorința. Care este dorința fiecărui copil pe acest pământ? De ce îmbracă copilul benevol atâtea straturi de haină doar ca să se potrivească, să fie pe gustul părinților săi, să-l placă mama, să-l placă tatăl? Pentru că își dorește iubire. Își dorește iubirea părinților. Punând aceste lucruri pe foaie, ascultând muzică de jazz, cum fac eu atunci când mulg aceste sucuri creative pentru a face aceste materiale, am văzut toată această imagine în cărți de tarot. Da? Siguranța este împăratul, iubirea este împărăteasa din tarot, cuplul de putere, the power couple. Aoleu, îmi vine să plâng și de asta încerc să mai respir așa. Deci siguranța reprezintă figura tatălui, iubirea reprezintă figura mamei. Deci, nevoia și dorința copilului sunt de a avea o mamă și un tată, în adevăratul sens al cuvântului, în sensul de împărat și împărăteasă. Nu e tată orice om care îi țâțâie chiloții de fiecare dată când aude un zgomot puternic și se adăpostește după poalele soției. Nu e tată cel care și-a părăsit soția însărcinată, nu e tată cel care și-a abandonat familia. Tată este cel care se manifestă precum împăratul. Este practic energia masculină. Energia masculină care nu este rănită, energia masculină integră, energia masculină în toată puterea ei, care presupune determinare, hotărâre, siguranță, putere,
logică și rațiune și totodată posedă foarte multe calități de conexiune puternică la divinitate, da? Iar figura mamei, pot să exclud și de aici o grămadă de femei care se autointitulează mame. Mamă nu este una care este panicată, care trăiește toată ziua cu anxietate, care trăiește numai în capul ei. Mamă nu este una care tot timpul are așteptări foarte mari de la propriul copil din punct de vedere logic și rațional, să dobândească rezultate bune sau să aducă mulți bani în casă sau să fie într-un mod anume ca să se pupe cu așteptările societății. Mama este cea care ocrotește, care iubește, care acceptă, care e foarte puternic conectată la intuiție, care vorbește și își ascultă vocea interioară și care își învață copilul despre toate aceste valori spirituale. Da? Așa că mama este împărăteasă și tatăl și aceste figuri sunt figura unei energii pure masculine și energie pură feminină, da? Care se îmbină și se armonizează perfect. Are nevoie de cele două polarități ale aspectului divin. De aceea aceștia se numesc the power couple, împăratul și împărăteasa, cuplul putere, cuplul care unit generează din nou monadul sau Dumnezeul inefabil din care s-a tras acest copil. Am mers mai departe, da? Ce înseamnă că acest copil are nevoie de siguranță? Copilul are nevoie de siguranță și înseamnă că vrea să se bazeze pe cine? Pe adultul din tine. Adultul din tine care tot timpul îi întoarce spatele, adultul din tine care tot timpul își calcă pe inimă atunci când vrea să se simtă inclus, când vrea să intre în grațiile șefului, când vrea să facă lucrurile astfel încât să treacă și acest pod, când se face frate cu dracul în orice situație din viața sa, călcându-și pe inimă, călcându-și pe suflet, călcându-și pe toate principiile și valorile lui intrinseci, da? Atunci când facem lucrurile în folosul celorlalți și ne ignorăm propriile noastre dorințe, da? Propriile noastre nevoi. La capitolul dorință, acolo unde avem nevoie de iubire, ce dorește copilul interior de la tine? Dorește, bineînțeles, să fie iubit sau să fie acceptat. De cine? De către tine. Tu nu-l accepți și tu nu-l iubești. De fiecare dată când încălcăm dorința noastră proprie mai mult decât ne încălcăm dorința noastră proprie doar pentru a-i satisface pe ceilalți de mai multe ori decât ne și dăm ascultare, cu atât ne rănim mai mult copilul interior, cu atât acesta se simte abandonat de tatăl său și de mama sa. Așa că, de fiecare dată, avem nevoie să ne conectăm mai mult la cele două tipuri de energie din interiorul nostru, energia feminină și energia masculină, prin care să ne tragem toate necesitățile noastre primordiale ca făptură divină. Și am stat eu să mă gândesc ce înseamnă toate astea. Mergem mai departe. Eu trebuie să merg cu explicația până la capăt. Știu că voi așteptați imediat soluția, dar trebuie să înțelegeți procesul, da? Păi, figura tatălui înseamnă, spre exemplu, autonomie, determinare, dacă vreți, și figura mamei înseamnă vulnerabilitate. Cu alte cuvinte, să fim capabili, să fim autonomi, să nu mai depindem foarte mult de ceilalți, de mediul înconjurător, ci să punem bază pe noi, să ne asumăm responsabilitatea pe toate deciziile pe care le-am luat, bune sau rele. Ne-am luat această decizie, merg până în pânzele albe. Este această decizie luată prost și se dovedește că a fost luată prost? Foarte bine, eu am luat această decizie, mi-o asum. Și de acum înainte, pentru că mi-am asumat-o, mă concentrez pe cum să o îndrept. Dar nu o neg, nu spun că n-am făcut eu asta, nu spun că vecinul e de vină, colegul e de vină, că ăla, pentru că mama m-a respins în copilărie, pentru că tatăl meu era absent. Nu mai dau vina în stânga și în dreapta și devin responsabil. Asta înseamnă să fii autonom, să nu depinzi de nimeni, să nu fii codependent, să nu fii
victima mediului înconjurător, ci să te bizui în permanență pe tine, tu să fii stâlpul existenței tale și totodată pe partea mamei sau pe partea energiei feminine trebuie să-ți asumi vulnerabilitatea, să-ți accepti și imperfecțiunile, să accepti că ai și greșit, să-ți oferi iubire, mai ales în momentele de vulnerabilitate. Este ok că am greșit astăzi. Astăzi am încercat să fac lucrurile pe cât de bine am putut eu și atâta mi-a ieșit. Dar este ok. Este ok. Nu pot să fiu 90-60-90. Asta nu înseamnă, să nu înțelegeți greșit, nu înseamnă să procrastinați sau să amânați anumite task-uri pe care vi le propuneți doar pentru că sunteți voi leneși, da? Nu se confunda cu treaba asta. Ci să spuneți, este ok, am depus eforturile astea, dar pot să-mi ofer și puțină iubire. Poate că 1 kilogram în plus, un colăcel acolo pe burtică, nu este atât de grav, da? Atâta timp cât nu mi-afectează sănătatea și când nu afectez pe nimeni din jur. Și ce înseamnă toate aceste nevoi și dorințe ale noastre unificate, nevoia de a fi autonom și de a fi vulnerabil în viața noastră, este de fapt conectivitate. A cui? Cine cu cine conectează? Și dacă păstram figura de dinainte, cu copilul interior care se afla în miezul acelei închisori negre și reci, și exteriorul care a ciocănit în permanență în închisoare ca să clădească acea intrare în camera secretă a regelui, este conectivitatea dintre copilul interior și sinele superior. Practic, copilul interior va conecta cu adultul care s-a dezvoltat din toate punctele de vedere, eliberându-se de toate cojoacele, realizează că toate cojoacele acelea au fost doar niște cârje, ca planta, trandafirul să se ridice, să se înalțe, dar la un moment dat poți să îndepărtezi atela. Dacă trunchiul este drept, el se va înălța de unul singur. Da? Și acum adultul care s-a format și care a conștientizat că nu mai are nevoie de toate aceste atele, deschide gardul, deschide portița, iese pe ea și poate să ia legătură directă cu copilul interior. Astfel se realizează conectivitatea dintre copilul interior și sinele superior. Haideți să vedem și de ce am turuit atâta despre toate aceste aspecte și la ce ne sunt ele necesare. Să vedem care era ordinea mea de idei. Pentru că acest copil interior ne oferă nouă o grămadă de avantaje. Da? În momentul în care tu te conectezi la copilul tău interior, vei avea o sumedenie de beneficii în viața ta. Spuneam eu, copilul interior reprezintă harul nostru divin, el posedă talentul nostru pentru că el vine înzestrat cu talent și liber arbitru pe acest pământ și adevăratele decizii și adevăratele alegeri le vom face în momentul în care accesăm acest copil interior. Dar nu știu ce să vă prezint mai întâi, beneficiile sau pașii pentru a ajunge la acest copil interior. Haideți să vă arăt mai întâi pașii. Este esențial să vedeți care sunt pașii și apoi veți vedea beneficiile pentru că va avea sens, da? Pașii de a ajunge la acest copil interior i-am notat pe această fișă în cariocă și consider eu că sunt niște pași foarte utili. 1. Așa cum am postat într-un clipuleț pe Facebook, v-am sugerat, cei care sunteți pe YouTube nu ați avut acces la acel video, le-am sugerat abonaților mei de pe Facebook să se privească în oglindă fix în mijlocul pupilei. Atenție, nu iris, nu pupilă. Totul se schimbă la aspectul corpului nostru în momentul în care devenim adulți. Totul capătă anumite modificări. Ne schimbăm culoarea părului, avem riduri, avem pete, avem coșuri, avem fața mai lată, mai grasă, mai subțire, mai bronzată, mai nebronzată. Avem tot felul de lucruri pe care le putem cârti în permanență și care au suferit tot felul de schimbări. Singurul lucru care nu se schimbă este pupila voastră. Da? Chiar și irisul se schimbă pentru că există acea știință numită iridologie, prin care bolile noastre practic pot fi recunoscute pe suprafața irisului nostru. Privește-te în centrul pupilei. Da? Privește-te în centrul pupilei. Nu știu în ce direcție să mă uit, că aici filmează camera. Da? Când te vezi în oglindă, la baie, vei avea tot felul de reacții. Eu practic acest sport de vreo 20 de ani în viața mea, în care mă uit din când în când, fie când mă machez, fie când mă spăl pe dinți, mă uit acolo în centrul pupilei și verific din când în când care este starea sau sentimentul pe care mi-l trezește această conexiune directă cu mine însămi.
Pentru că în spatele acelei pupile nu este nimeni altcineva decât copilul tău interior. Faptul că nu s-a schimbat pe parcursul atâtor ani de zile, de când ești tu bebeluș, pupila ta este la fel ca și până în punctul în care vei avea 90-100 de ani, da? Și chiar și, da, înainte de moarte, dacă vreți. Așa că, atunci când te uiți în pupilă, în oglindă și te privești cu adevărat, vei avea tot felul de reacții. Iar întrebarea mea este ce simți când te uiți acolo. Unii dintre voi veți avea sentimente de rușine, alții de vinovăție. Eu însă mi-am trecut prin tot felul de ropote de plâns când m-am uitat acolo și am conștientizat de fapt că aveam rușine și sentiment de vinovăție, că am dezamăgit copilul interior. Că acea fetiță care se juca și avea speranțe de viață era dezamăgită de mine. Și asta o simțisem intens în anii în care lucram în corporație și călcam tot timpul pe inimă pentru a câștiga mai mulți bani și pentru a câștiga mai multă apreciere de la ceilalți, lucruri pe care, sincer, dacă era să mă întreb cu adevărat și cu toată sinceritatea, nu mi le doream. Așa că atunci când mă priveam în oglindă, mă apuca plânsul, sărea cămașa de pe mine plângând. Nu mă mai regăseam, nu eram cine își dorea la miuța aia mică să fie. Așa că vă veți privi o dată, de 2 ori, apoi veți fi atenți la toate lucrurile care se produc în jur, pe modelul pe care vi l-am arătat, cum acționează toate lucrurile de la exterior spre interior și veți vedea care sunt aspectele care vă deranjează, da? Și atunci începeți să faceți o lucrătură. Din când în când mai reveniți la acest exercițiu. Nu trebuie să-l faceți în fiecare zi, da? Reveniți făcând acest exercițiu și veți vedea că vă tolerați mai ușor. Apoi vă veți tolera și mai mult și la un moment dat vă veți amuza și veți avea un soi de conversație imaginară cu copilul vostru interior, râzând și chicotind împreună în fața oglinzii. Poate părea pentru unii un gest de nebunie, de aceea acest lucru trebuie făcut în singurătate, trebuie făcut într-un cadru în care vă asigurați că sunteți doar voi și cu reflexia voastră în oglindă, dar este momentul în care puteți să realizați că foarte multe lucruri și aspecte din viața voastră s-au corectat sau sunt pe calea de a fi într-un punct mult mai bun, cu cât conexiunea cu copilul vostru interior vă lasă niște sentimente mai plăcute, da? Al doilea punct, amintește-ți sau vezi poze sau, ce am scris aici, sau meditează în cazul în care îți lipsesc pozele sau nu ți-aduci aminte de anumite aspecte din copilărie, că sunt oameni care nu-și aduc aminte de copilăria lor. Încearcă să intri în meditație și să meditezi și să-ți imaginezi copilul tău, cum erai tu când erai mic, și adu-l în fața ta și, spun aici, poartă o conversație imaginară cu acesta. Dacă te uiți la poze, este fix același efect ca atunci când te privești și te uiți în pupilele tale în oglindă. Sau dacă ți aduci aminte cum erai tu în copilărie, care erau lucrurile care îți plăceau, ce anume te bucura, ce anume te întrista, care erau dojanele părinților tăi, care erau spuse cel mai frecvent asupra ta, etc., atunci vei putea să aduci în atenția ta toate poverile, toate cojoacele pe care le-ai purtat și te va ajuta să le conștientizezi. Dacă ți-aduci aminte care erau bucuriile tale, cu ce anume erai dojenit, de câte ori erai certat, pe ce motive erai certat, toate acele lucruri pe care le vei auzi asupra copilului sunt cojoacele împotriva cărora tu ai luptat. Ți s-a spus, spre exemplu, că ești prost? Sigur ai devenit intelectual, aceea bossy, care știe ea tot și le arată colegilor ei totul la calculator pe la birou. Ți se spunea, dă-te încolo, pricăjitule, dă-te încolo, schilodule. Iar acum te uiți la tine și ești un pachet de mușchi, tragi de tine la sală în fiecare zi. Nici nu știi de ce ai continuit cu dieta ta cu proteine și nu te poți bucura și tu de o prăjitură sau de o înghețată. Pentru că în copilărie ți se spuneau tot felul de dojene referitoare la aspectul tău fizic. Și vei conștientiza încet care erau de fapt aceste șabloane, aceste măsuri de judecată care se aplicau asupra ta și care au dus la îmbrăcarea benevolă, că tu singur benevol ai îmbrăcat acest cojoc. Și să intri puțin în latura aceea de vulnerabilitate în care este ok și dacă nu arăți atât de fit, este ok și dacă astăzi ai fost prostuță la birou și nu trebuie să-ți rozi neapărat obrajii pe interior, cum fac foarte multe fete la corporații. Da, și proiectul ăla? Și sunt foarte, foarte stresate pentru că sunt obișnuite să fie perfecționiste, sunt obișnuite să arate oamenilor că sunt deștepte. De ce? Pentru că în adâncul sufletului lor zace un copil asupra căruia erau aruncate tot felul de invective, ești proastă, nu ești deșteaptă, nu te duce capul, etc.
Da? Și aceștia devin overachieveri. Totodată, al treilea pas pe care poți să-l faci, acestea nu sunt niște pași pe care trebuie să-i faceți în această ordine, ci selectați voi care este metoda cea mai bună de a comunica cu copilul vostru interior sau de a-l cunoaște și a conștientiza care este cojocul vostru extern pe care puteți să-l îndepărtați dacă simțiți că nu vă mai este necesar, da? Stați printre copii, petreceți timp printre copii. Fie vă jucați cu nepoții voștri, cu copiii voștri, fie că mergeți în spațiile de joacă pentru copii. Aveți grijă, dacă sunteți bărbați, să nu fiți niște stalkeri din aceia care stau și pândesc în parpalacă copiii, că nu este deranjant. Pe aceia pe care îi vedeți la joacă, pe stradă, pe unde sunteți voi, urmăriți și observați și vedeți că acești copii au și ei anumite trăsături. Îmi notasem aici pe undeva tot felul de idei legate de acești copilași, cum se comportă ei. Deci, cum sunt copiii, notasem aici? Copiii, dacă stai să-i observi, sunt curioși din fire, sunt veseli, contrar celor care vin și îmi scriu mie, da, că eu am suferit în copilărie, te asigur că n-ai suferit. Copilul din interiorul tău nu a suferit. Copilul din interiorul tău, dacă s-a născut în vreme de foamete, foametea reprezintă starea lui de fapt. Așa erau toți în copilăria mea. Ce noi știam în comunism, cum este în capitalism să mănânci tot timpul dulciuri la orice oră din zi și din noapte, să ai tot felul de haine colorate și să ai tot felul de figurine și jucării? Nu. Atunci toată lumea era îmbrăcată în trainingul acela monocrom, toată lumea mânca plăcinte făcute în casă, gogoși, orez cu lapte și așa mai departe. Toată lumea, nu știu, se juca cu păpușile primite de la sora mai mare și noi nu am luat lucrurile acelea ca fiind, vai ce grea este viața, pentru că nu aveam termen de comparație. Ce-mi dădeai? Dacă îmi dădea bunica mea un porumb în mână, eu îi împleteam mătasea. Mă jucam cu mătasea de la porumb și o împleteam și pentru mine aceea era o păpușă Barbie. Am uitat să-mi aduc jucăriile pe lângă mine, dar o să vă comunic. Așa că copilul este fericit în orice circumstanță. Cade, plânge puțin, se ridică și iarăși râde. Este puțin îmbrâncit, iarăși cade, iarăși plânge, iarăși râde. Da? El știe să se adapteze foarte bine, nu poartă ranchiună, nu are niciun bagaj emoțional, ia lucrurile la primul contact și nu atașează tot felul de păreri sau prejudecăți. Totodată sunt foarte direcți. Nu știu dacă ați observat cum spun copiii când se întâlnesc cu un bătrân, baba asta e urâtă sau femeia asta e bătrână. Și mama sare imediat, ai grijă ce spui, că nu este frumos să-i spui așa. Copiii spun adevărul, asta a văzut, asta spune, e urâtă, are nasul mare. Dar de ce copilul ăsta are ochiul scos, spunea cineva zilele trecute? Pentru că văzuse un copil cu bandaj. Noi, adulții, îmbrăcăm toate lucrurile astea într-o formă politicoasă, ne facem că nu vedem, îl tratăm pe acela de parcă nu ar fi nimic în neregulă cu el, dar copilul merge la țintă și spune, de ce are ochiul scos? Ce a pățit la ochi? A căzut, a făcut buba, da? Spun adevărul, da? Și astea sunt doar câteva observații pe care puteți să le remarcați doar analizând joaca copiilor și văzându-i în interacțiunile lor în spațiul de joacă sau oriunde îi întâlniți. Observând astfel copiii, puteți să găsiți și să vă reamintiți cum erați voi în copilărie și să conectați mai mult cu acea energie jovială care este liberă de prejudecăți, care nu se teme de absolut niciun oprobiu, de nicio ceartă, de nicio dojoană, care spune lucrurile pe șleau. Atenție! Aviz tuturor celor care vor să facă lucrurile astea, faceți lucrurile astea în circumstanțele potrivite, da? Nu începem acum să ne dezbrăcăm în pielea goală, că așa ne plăcea când eram mici și faceți asta într-un spațiu public în care îi oripilați pe alții. Nu, dacă îți plăcea să te dezbraci când erai mic, nu este absolut nimic în neregulă dacă faci acest sport la tine acasă. Simte-te liber, da, unii oameni se îmbracă din cap până în picioare când ies de la duș. Domnule, mai ieși, mai stai și puțin în pielea goală, mai stai în costumul lui Adam. Cum arată, de fapt, cartea din tarot Soarele, care este cea mai fericită carte din tarot, este cartea cu numărul 19, am impresia, și reprezintă un copil în pielea goală, în puțulica goală, cum îmi place mie să spun, pe spinarea unui cal și este absolut liber și fericit. Acela este copilul interior în stare de libertate. Și al patrulea punct pe care vreau să vi-l sugerez este: dă-ți voie să fii din nou copil sau joacă-te și învață. Deci joacă-te și învață copilul și se joacă și învață, nu-ți pierde timpul doar cu joaca. Și acum vă dau exemplul meu personal în ceea ce privește această etapă. Eu, în toată copilăria mea,
descoperisem apariția păpușilor Barbie. Eu sunt născută în 82, deci am 41 de ani pentru cei care nu mă cunosc. Apăruseră păpușile Barbie, dar nu mi le cumpăra nimeni. Aveam orice altă păpușă moștenită de la sora mea, una ba fără ochi, una ba fără o mână, una avea părul incomplet, era cheală în mijlocul capului și avea câteva fire pe margine care erau trase într-o coadă pe care să o legi, dar nu puteam să împletesc părul păpușilor. Și tot timpul am tânjit la această păpușă Barbie. Adultă fiind, și vă asigur, la vârsta de 40-41 de ani, iar mi-am achiziționat o păpușă Barbie. Când mă duc în magazine și descoper o păpușă Barbie, așa cum visam eu, o cumpăr. Și aduc acasă păpușa Barbie, îi împletesc părul de 2-3 ori, poate că nici nu mă mai joc cu ea, zace aruncată printr-un sertar, dar este păpușa Barbie pe care acum mi-o permit. Mă duc la copilul meu interior și spun, ca un părinte sau ca un adult responsabil, ce-ți dorești? Puiul mami. Vreau o păpușă Barbie. Gândiți-vă la toate lucrurile care v-au lipsit în copilărie. Nu vă dădeau părinții voștri dulciuri. Din când în când, și nu în exces și nu aiurea, oferiți-vă, domnule, cutia aceea de bomboane. Oferiți-vă o înghețată. Mergeți singur și mâncați ceva bun, dulce. Bucurați-vă de o vată de zahăr. Mănânc vată de zahăr pentru că în copilăria mea îmi doream de foarte multe ori și tot timpul trebuia să o împart cu sora mea. Era o vată de zahăr din care mie mi se dădeau doar câteva bucățele și cu mare grijă să nu mi se lipească pe mâini. Și acum îmi iau vată de zahăr și mănânc prin parcuri. Haine. Nu aveam haine colorate și vesele. Eu tot timpul purtam ceva care era moștenit de la sora mea cu 7 ani mai mare. Da? Deci aveam întotdeauna haine care erau de o generație înainte. Și acum îmi cumpăr haine cu desene SpongeBob, fetițele Powerpuff și alte desene animate. Nu le port pe acestea în context de profesional sau în context din acesta printre oameni serioși. Dar când ies la o plimbare banală cu papornița pe umăr să-mi fac niște cumpărături, port tricourile acestea joviale și vesele și tinerești. Îmi place să mă simt copil din nou, mai umblu în pantaloni scurți și Adidas. Încă un lucru pe care n-aș fi vrut să-l divulg despre mine, câteodată când auziți pe cineva cu mașina la semafor că îi bubuie boxele și se aude așa un ritm, tuturor ne vine să dansăm. Dar tot timpul ne abținem și trecem acolo serioși, deși în sufletul meu copilul meu dansează. Pentru că mama mea avea obiceiul să mă ducă la toate nunțile din cartier care se țineau cu cortul în ogradă. Și mă întorceam bucuroasă către mama mea și spuneam că de câte ori bate toba, așa îmi zvâcnește și mie inima, că îmi saltă inima în piept. Și mereu am așa o afinitate pentru ritmul de bas. Și când trec pe lângă o mașină pe stradă care are un ritm de bas, nu de fiecare dată, dar uneori, încep și dansez. Bum, bumții, bumții, bumții. Și încep să dansez acolo, în dreptul mașinii, fără absolut nicio jenă și fără nicio rușine. Pentru că nu rănesc pe nimeni, nu deranjez pe nimeni. Atenție, toate lucrurile acestea pe care le faceți ca să explorați conexiunea cu copilul vostru interior, astfel oferindu-i afecțiune, iubire, îl recunoașteți, îi validați trăirile și nu-l mai reprimați, nu-l mai faceți să fie distant de voi înșivă, atunci folosiți-vă întotdeauna de circumstanțele potrivite astfel încât să nu afectați oamenii din jur. Da? Dacă plăcerea voastră este să stați într-o poziție așa cu piciorul în sus, cum îmi plăcea mie să stau în cap, făceam lumânarea lipind în picioarele pe pereți, sunt lucruri pe care le mai practic și în ziua de astăzi. Acasă, dacă sunteți în cadă, permiteți-vă să stați și așa, cum ar sta un copil, da? Spre exemplu, într-o relație pe care am avut-o, în care prietenul meu de atunci mi-a spus ceva șocant, că ne despărțim sau că vrea să se mai întâlnească cu o fostă iubită, și pentru mine era ceva bulversant. Țin minte că primul gest pe care mi-a venit să-l fac a fost să fac asta. Pentru că așa făcea copila din mine când afla o veste care nu-i convenea. Nu vreau să văd și nu vreau să aud sau îmi vine să plâng în cotul mâinii mele, da? Și este un gest care te eliberează. De fiecare dată când sunteți în condiții de stres, unii oameni au această pornire foarte copilărească. Unul împinge, unul începe să plângă, unul începe să fie foarte gălăgios și vocal. Da, lasă că te spun eu lui mami și nu știu ce, și proliferează tot felul. Lasă că te duc eu la poliție, că știu eu nu știu ce. Toți suntem doar niște copii care pretindem că suntem niște adulți. Noi acum purtăm certurile pe un nivel cu un dialect și cu un vocabular mult mai vast, dar noi în continuare suntem acei copii interiori. Urmăriți-vă reacțiile la cald pe care le aveți la orice stimul din mediul exterior, iar mediul exterior este sinele vostru superior care scoate untul din voi, storcându-vă și storcându-vă până când stoarce din voi miezul ființei voastre și anume acest copil interior. Deci aceștia sunt cei 4 pași prin care puteți să reconectați cu copilul interior,
validându-l, recunoscându-l și astfel oferindu-i afecțiune, adică partea de mamă, și totodată protejându-l, oferindu-i siguranță, pentru că dacă îl lași să se manifeste în circumstanțele potrivite, fără să fie oprimat, fără să fie certat de nimeni, de aceea este foarte important contextul, să faceți asta într-un mediu safe pentru voi și pentru ceilalți. Nu faceți asta acolo unde cineva ar putea să treacă iarăși pe modul dezaprobator și să mai puneți iarăși cojocul înapoi să vă protejați, ci faceți acolo unde vă simțiți acceptat. Mergeți la un concert, bumții, dansați, bânțuiți-vă, jucați-vă și totodată nu uitați să învățați, da? Învățați lucruri noi. Copiii învață în fiecare zi lucruri noi. Tot timpul descoperă această lume. Să nu înceteze niciodată procesul de învățare, pentru că acest proces de învățare este cel care le vă menține tineri, pentru că îi transmiteți practic subconștientului: eu sunt în continuare un copil și am foarte multe lucruri de învățat. Și dacă ați văzut toți oamenii care învață și toți acești erudiți savanți, cei care lucrează foarte mult cu mintea, îmbătrânesc foarte greu. Iar bătrânul acela care odată ce iese la pensie nu mai vrea să învețe absolut nimic și se uită la televizor de dimineață până seara, cumpărându-și medicamente cu plasa și gândindu-se doar ce borș mănâncă, acela devine mult mai degradat din punct de vedere intelectual, da? Procesele sale cerebrale încep să încetinească, nu-și mai aduce aminte ce a mâncat la prânz, etc. Terminând acești pași, vreau să ajung și la harurile pe care vi le oferă acest copil interior odată ce ați conectat cu el, da? Harurile pe care acesta le oferă sunt vitalitate. Un om care este vesel are vitalitate, are mai multă energie. Asta este din punct de vedere fizic, da? Din punct de vedere emoțional, aveți relații mai bune cu ceilalți. Dacă voi aveți vitalitate și energie, sunteți întotdeauna într-o energie pozitivă și îi învăluiți și pe ceilalți. Dacă vă purtați din când în când copilărește, vă mai permiteți să fiți goofy, adică prostuți, tântălani, vă permiteți acea vulnerabilitate pe care o aduce energia feminină, atunci îi veți încuraja și pe ceilalți să-și scoată la iveală latura copilărească. Când pufnești în râs cu apă în gură, când nu ți-e jenă că te-ai murdărit un picuț de noroi și te-ai stropit și mai bați de 2 ori picioarele în aceeași băltoacă, parcă și celuilalt îi vine să facă la loc. Și ce, domnule, se murdăresc Adidas și ăștia de 4-5 milioane sau de 8 milioane, 10 milioane cât mai costă în ziua de astăzi? Asta e, îi luăm și îi băgăm la mașina de spălat. Și toată lumea este încurajată în cercul vostru de prieteni să facă același lucru. Scoțând la iveală și copilul din interiorul lor, veți conecta unul cu altul într-o altă manieră. Deci asta din punct de vedere emoțional, da? Trei. Începi să gândești outside the box, da? Gândire creativă, îi spun eu. Asta este intelectual. Începi să gândești outside the box, pentru că copilul are o gândire neconvențională. Dacă ați observat, copiii sunt în stare să rezolve un puzzle fără să se uite la imagine și să-l întoarcă pe dos și să-l rezolve pe dos. Copiii vin cu tot felul de idei prin care lipesc lucrurile așa și iese ceva la care nici nu v-ați fi gândit. Le vin tot felul de idei atunci când refuzați să le cumpărați jucăria preferată, se duc și devin creativi și încep să coloreze, să decupeze, să lipească cu scoci și să fabrice propria lor jucărie. Au o capacitate creativă extraordinară, ei sunt conectați la tot, ei vin din absolut tot, ei dețin cunoașterea universală. Ei nu au doar capacitatea lingvistică, mentală și emoțională de a le comunica. În schimb, dacă sunt lăsați, încurajați, li se permite să fie vulnerabili, li se acceptă faptul că și greșesc, dar li se văd și calitățile, atunci vă arată toată măiestria lor. Și în același mod, dacă vă conectați la acest copil interior, veți căpăta această gândire creativă, veți gândi neconvențional, în afara normelor, pentru că corpul acela pe care îl desenasem la exterior din cele 3 straturi este doar îngrădirea noastră, este ceea ce ne face să ne simțim limitați, este ceea ce ne determină pe noi să avem o anumită atitudine și nici de cum să fim tot ce se poate, da? Să fim într-un singur fel și nici de cum altfel. Iar această gândire a copilului vine și sparge aceste bariere și îți arată că poți rezolva o problemă prin mai multe căi. Și atunci avem
Toate aceste 3 haruri care se manifestă pe cele 3 niveluri, fizic, intelectual și emoțional. Și totodată, da, la nivel mai înalt, să spunem, sunteți o persoană mai creativă, o persoană care este conectată la sinele superior. Adică conectată la divinitate, adică conectată la intuiție, adică conectată la o putere absolută. Da? Nu la o putere limitată, nu-i mai servim lui Mamona, cel care ne limitase. Da? Acesta era limitarea noastră, conturul nostru al lumii externe. Nu mai suntem limitați acolo și ne lăsăm talentul care se află în interior să strălucească din interiorul nostru la exterior și ne transformăm noi înșine într-o bijuterie. Da? Nu știu cum se mai face steluța. Noi înșine devenim această bijuterie. Și acum, mi-au mai rămas câteva minute. Nu pot să las toate aceste lucruri în van pentru că prea se leagă unul cu celălalt. Sper să nu o dau cu bâta în baltă acum spre final, dar spuneam eu, trebuia să las copilul acela interior. Copilul interior. Să vă spun eu pe scurt povestea lui Buddha, pentru că mie îmi place să vă demonstrez că toate miturile, toate cărțile sfinte pe care le citiți, toate lucrurile aparent ezoterice și mistice au aplicabilitate în plan 3D, în planul acesta. Tot ceea ce v-am spus despre tratarea copilului interior par noțiuni de psihologie, dar toate lucrurile acestea sunt legate de sfera spirituală. Planul spiritual există în aici și acum, oameni buni, împărăția cerurilor există în aici și acum, trebuie doar să o și vedeți. Spuneam eu că vă voi vorbi despre viața lui Buddha. Buddha s-a născut într-o familie, da? În familia unui împărat, unui rege. El era un fiu de prinț, iată. Nu, el era un prinț. Și acest împărat primește printr-un vis informarea de la un înger că va avea un copil care va deveni acest faimos lider spiritual, că va fi un om profund spiritual și că va salva omenirea ca un fel de mântuitor, da? Împăratul, care era deținătorul unei averi colosale, era posesorul unui regat, foarte bine împământat în tot ceea ce însemna lume materială și posesiuni materiale, este năucit de această veste. Nu și-ar fi dorit să aibă un astfel de urmaș. Cum adică eu să am un fiu dintre acesta care este un călător spiritual, un învățător spiritual? Să fie, domnule, ca mine, pragmatic, logic, conectat la lumea materială. Așa că, odată ce află această veste și după ce îi vine pe lume copilul, începe să lucreze la îngrădirea acestuia. Și bineînțeles că vrea să lase la exterior tot ceea ce ține de lucrurile grele ale vieții care ar fi putut să-l impacteze pe copilul său în a deveni un învățător spiritual. Așa că ridică ziduri înalte pe marginea cetății. Ridică ziduri înalte pe marginea cetății. Ridică ziduri înalte pe marginea cetății. Ridică ziduri înalte pe marginea cetății și protejează acest copil. Îl ține în interiorul curții sale și îl desfată cu tot felul de plăceri lumești. Îi aduce femei, îl desfată cu hrană bună. Toți servitorii săi trebuiau să fie în formă fizică și într-o formă fizică foarte bună. Nu trebuiau să existe bătrâni, nu trebuiau să existe bolnavi, nu trebuiau să existe decrepiți în preajma lor. Erau toți în formă foarte bună și se prezentau excelent, da? Totul era înfloritor, toate florile, toate plantele, tot cadrul său era impecabil, nu exista absolut niciun defect în această bulă, în acest dom în care îl crescuse pe fiul său. Dar, la un moment dat, când Buddha se face mai mare, era desfătat el acolo de niște fete cu care trebuia să se și căsătorească, aude un cântec în afara zidurilor cetății. Și atunci începe, bineînțeles, acțiunea mediului exterior asupra zidurilor cetății. Aude această melodie care îi cânta în suflet, rezona cu el, da? Și pentru că rezona cu el, a devenit foarte curios. Într-o seară când străjerii săi au adormit,
sare zidul acelei cetăți și ia pentru prima dată contact cu lumea exterioară. Ce descoperă Buddha când iese la exterior? Prima dată descoperă că un om este plin de răni și era în suferință, era foarte bolnav. Buddha, care nu mai văzuse până atunci oameni bolnavi, întreabă ce s-a întâmplat cu acest om. Păi uite, omul ăsta este bolnav, este în suferință, că are boală grea și nu poate să funcționeze ca un om normal. Buddha este șocat, atât de șocat încât se întoarce înapoi în zidurile cetății și rămâne acolo tremurând de câtă năpastă poate exista în afara protecției tatălui său. Da? Tatălui său fizic, material, mamunică. Așa că petrece ce petrece acolo, dar, iarăși, impulsul lumii externe acționează încă o dată asupra lui, iarăși se simte atras în exterior. Mai sare odată zidul cetății și se duce și a doua zi să viziteze orașul, da? Când ajunge acolo, descoperă că era un om care avea pieile atârnate cu părul alb și descoperă astfel bătrânețea. Se întoarce înapoi, este iarăși la fel de bulversat și șocat. Preferă confortul acestei cetăți pe care tatăl său a construit-o cu foarte mari eforturi pentru ca fiul său să aibă de toate și să nu-i lipsească absolut nimic. În a treia seară iese iarăși, pentru că este iarăși ademenit de lumea exterioară, și descoperă pe cineva care era purtat pe o targă pentru a fi incinerat și cenușa sa aruncată în Gange, cum este tradiția la indieni. Ei bine, atunci întreabă ce s-a întâmplat și oamenii spun, păi fiecare ființă de pe acest pământ este supusă morții. La un moment dat cu toții o să murim. Asta îl șochează cel mai tare pe Buddha, dar de această dată ia decizia că vrea să rămână prin lume și să nu se lase până nu descoperă leacul împotriva celor trei plăgi, să spunem, da, care afectează oamenii. Ce s-a produs de fapt în această poveste a lui Buddha? În această poveste a lui Buddha, zidurile cetății sunt zidurile pe care părinții noștri le clădesc în jurul nostru, condiționările. Ei ne arată lumea perfectă, lumea în care am putea să supraviețuim, lumea în care noi vom fi protejați în permanență, vom primi toate lucrurile pe care ni le dorim, vom fi acceptați, vom fi validați, etc. Până la un moment dat în viața noastră, toate aceste condiții oferite de părinții noștri sunt foarte confortabile, dar este o fază inițiatică pe care o parcurge fiecare copil și acest lucru îl puteți găsi și în plecarea lui Nică, din povestea lui Ion Creangă, sau plecarea lui Nicolae din Moromeții, când trebuie să părăsească casa părintească pentru a se duce și a se școli undeva la oraș. Dacă această rupere de cuibul părintesc nu ar avea loc în viața niciunui om, atunci nimeni dintre noi nu ar putea să evolueze, nimeni n-ar putea să-și dezvolte o viață proprie și personală și să aducă un beneficiu real acestei lumi. Deci, în plan fizic, cu toții trecem prin această etapă inițiatică, când plecăm de la cuibul părintesc și ne întemeiem propria familie. Același lucru se produce și în plan spiritual, când renunțăm la buna părere pe care au clădit-o ceilalți în jurul nostru, la viața care era perfectă pentru acea perioadă în care trăiau părinții noștri și prin experiență proprie, contact propriu la prima mână cu lumea exterioară, să descoperim care sunt valorile noastre, dorințele și nevoile noastre, ce vrem să facem și ce anume vrem să manifestăm pentru noi în mod real în această lume. Cum ne putem fructifica talentul, cum îmi găsesc eu propria mea menire și nu mai merg pe traseul pe care mi l-au indicat părinții, care este circular și este închis. Este un circuit închis din care nu se poate scăpa. Iar aceasta, dacă vreți, în budism este karma. Și asta de aici, să spunem, este dharma. Menirea mea, traseul meu unic în această existență. Și bineînțeles, o să vă spun povestea lui Buddha într-o altă poveste mai pe larg. Am vrut doar să ilustrez că ceea ce v-am explicat adineauri prin termeni psihologici, prin termeni quasi-spirituali, prin citate din Rumi și prin citate din Biblie, dacă vreți, tot traseul fiecărui om este să găsească o cale de comunicare între copilul interior și lumea exterioară. Când cele două vor fi echilibrate, și acum vă dau și rețeta secretă, când copilul interior, haideți să spunem câinii, copilul interior este egal cu lumea exterioară, dacă vreți, atunci este autenticitate. Când sunt în armonie, da? Și atunci când copilul interior este invers proporțional
așa se arată în matematică că este invers proporțional, o fracție răsturnată, cum ar veni, cu adultul, să spunem, lumea externă sau adultul din mine. Dacă eu ca adult mă port complet opus față de cum și-ar dori copilul meu interior, dacă eu ca adult sunt acum la 180 de grade față de cum era copilul meu interior, trăiesc tot timpul în frică și angoasă când celălalt era un libertin și n-avea niciodată frică să se arunce cu bicicleta într-o groapă, sau acum îmi petrec 99% din timp la sală, în timp ce copilul interior nu-i păsa că se mai îmbuiba cu niște prăjituri. Dacă acum trăiesc în control al minții extraordinar și încerc să controlez pe toată lumea și sunt o anxioasă și un control freak de femeie care vrea să-i așeze pe toți, să se preocupe unde stă soțul, unde stă copilul, și copilul interior este o fată dezorganizată, împrăștiată, care nu știa de capul ei și era certată de părinți, atunci avem dizarmonie, dezechilibru în propria viață și lucrurile acestea vor impacta toate celelalte 3 stări toate celelalte 3 cojoace pe care le purtăm la exterior, din punct de vedere emoțional, din punct de vedere intelectual și din punct de vedere fizic. Vom simți afecțiuni în corpul nostru. Cu cât încercăm să aliniem mai mult copilul interior la adultul care este în ziua de astăzi, cu atât avem mai multă autenticitate și atunci ne vom elibera de cele 3 boli: bătrânețe, boală și moarte. Și vă explic acum și acestea 3. Spuneam eu, atunci când dai crezare copilului interior, când îl mai scoți din când în când la joacă, când îi mai faci ceva pe plac, când îl vezi, când îl observi, când îl asculți, când îl faci să se simtă validat, când îl accepti și pentru bune și pentru rele, oferindu-i un cadru de siguranță să se poată manifesta și oferindu-i afecțiune și iubire, atunci acesta va revărsa asupra ta, spuneam eu, vitalitate din punct de vedere fizic, adică îți va vindeca bolile, îți va da creativitate, spuneam eu, din punct de vedere intelectual, da? Și te va face să scapi de bătrânețe. Spuneam eu că unul dintre pașii pe care trebuie să-i săvârșești pentru a conecta cu copilul interior este să înveți în permanență. Și dacă înveți în permanență, stadiul de decrepire intelectuală, de degradare intelectuală se produce mai lent. Practic este regula numărul 1 a geriatriei în ziua de astăzi, prin care s-a dovedit că un om care învață pe parcursul vârstelor înaintate, care învață lucruri noi, învață un curs de limba engleză, merge la un curs de pictură, învață, nu știu, un sport nou, învață cum să lucreze la calculator și așa mai departe, devine foarte, foarte activ și foarte lucid și atunci își prelungește viața și bătrânețea nu se mai manifestă la fel. Cel puțin își oferă lui însuși o bătrânețe independentă. Nu este un bătrân din acela care este o povară pentru cei din jur, care trebuie să fie tot timpul îngrijit și ajutat, da? Așa că se rezolvă practic bătrânețea pe care își propusese Buddha să o rezolve și totodată moartea. Și la moarte o să vă spun de ce. Pentru că cel care și-a conectat copilul interior cu sinele superior va realiza că el nu este această scoarță muritoare care este supusă putreziciunii la exterior și că el este spirit. Și ceea ce se naște din carne este carne și va pieri precum carnea, iar ceea ce se naște din spirit este spirit, spune Iisus. Pentru ca omul să vadă împărăția cerurilor, trebuie să devină din nou copil. Și atunci, de aceea, 3 insistențe mari trebuie să vină de la exterior. Exteriorul bate și ciocănește în interiorul tău pentru a conecta cu acest copil. Este important să redevii copilul interior, pentru că acesta este lumină din lumină. Și când vei conștientiza că ai ajuns în acest punct și ești lumină din lumină, vei conștientiza și sorgintea ta, lumina. Așa că tu nu ești acest corp, ci ești lumina. Care este semnul Tatălui vostru în voi? Suntem fiii luminii, da? Cam așa spunea și o spusă din Evanghelia după Toma, pe care o parafrazez, că nu mi-aduc aminte exact în acest moment. Așa că Biblia, Buddha susține această prezentare. Totodată, evoluția noastră din punct de vedere fizic, cu plecarea noastră inițiatică de acasă, când ne ducem să ne găsim o carieră, ne ducem să ne întreprindem, să ne găsim propria noastră cale, propria noastră familie, propria noastră viață, toate aceste aspecte coroborează ca să explice traseul pe care îl avem în lucrul cu copilul nostru interior.
Dacă vom ține cont de aceste lucruri și că nu, planul mitic și spiritual nu este separat de ceea ce noi trăim în acest moment, vom realiza că the upper worlds, lumile de sus, and the lower worlds, lumile de jos, depind și se concentrează pe această lume, care este lumea de mijloc. Iar în această lume de mijloc noi ne facem toată lucrătura. Dacă îți faci corect lucrătura în acest plan 3D, atunci toată lucrătura ta se duce în toate celelalte direcții și luminarea are loc instant. Atunci vei deveni cu adevărat făptură de lumină și vei fi conștient de toate corpurile tale. Până atunci vei fi conștient doar de corpul fizic dacă vei refuza să înțelegi că sorgintea ta este una divină. Acestea fiind spuse, sper că nu m-am îndepărtat foarte mult de subiect, sper că nu v-am zăpăcit foarte mult. Conectarea cu copilul interior este extrem de importantă, vă oferă conexiune la spiritul vostru, vă oferă conexiune la talentul vostru și totodată vă oferă leacul împotriva bolii, bătrâneții și mai cu precădere a morții. La revedere! Rămâneți în lumină, dar țineți cont și de întuneric. Ne ajută! La revedere!